Doamne! A oftat Carina când s-a simțit o revoluție în burtica ei. Imediat și-a acoperit gura cu palma, ca să nu facă zgomot, apoi a privit în jos la burtica proeminentă și a zâmbit. Tânăra femeie a mângâiat-o cu palma și a șoptit: "Te-ai trezit, micuțule? Astăzi ești în întârziere. Acum din nou vei sări toată noaptea și nu-mi vei da voie să dorm?" a întrebat ea cu bâlâândețe în voce. Carina se pregătea să devină mamă. Era deja în al 7-lea lună de sarcină. Aștepta cu nerăbdare întâlnirea cu copilul, desigur, nu grăbea venirea acestuia. Ascultându-și senzațiile, viitoarea mamă a realizat că micuțul nu era pregătit pentru o conversație sau pentru exerciții fizice. S-a liniștit din nou, ca și cum s-ar fi lăsat purtat de atmosfera liniștitoare a sufrageriei, care mirosea a lemn ars. Acum Carina stătea la capul patului soțului ei, Alexei Petrovici, iar lemnele din șemineu trosneau, căldura flăcărilor se răspândea prin cameră. Nu cu mult timp în urmă, Carina, cerând ajutorul vecinilor, a mutat patul soțului din dormitor în sufragerie, pentru că Alexei Petrovici iubea foarte mult să privească flăcările. Bărbatul dormea, iar tânăra femeie tricota botine albe. Se străduia să nu bată foarte tare cu andrelele, ca să nu-i deranjeze somnul bătrânului. Umbrele din jurul șemineului și flăcările dansau pe pereți, formând din când în când imagini ciudate. Oamenii cu imaginație bogată, cum era Carina, puteau să-și închipuie tot felul de lucruri. Uneori, observa pe perete o balerină cu piept subțire, care își ridica brațele în sus, pregătită să sară, dar se evaporă imediat când buștenii din șemineu cădeau, iar în jurul ei se răspândeau flori întunecate de cerneală. Totuși, acum Carina nu observa minuni. Pe fruntea frumoasei brunete se formaseră riduri, trădând îngrijorarea. Privirea ei se abătea din când în când de la ochi și se îndrepta spre bărbatul adormit. Femeia era vizibil nervoasă și îngrijorată. Uneori se oprea, ca să asculte respirația bărbatului adormit și să-și liniștească inima chinuită de acel sunet. Observând că a pierdut din nou ochi, Carina a scos ușor limba, înjurându-se, apoi a aruncat o privire vinovată spre soț, care o certa dacă i-a menționat numele lui Rogatov. Carina s-a uitat la botina neterminată, gândindu-se ce să facă cu ea și cum să rezolve situația. Abia învăța să tricoteze. O ajuta bunica vecină, Zinaida, care era o adevărată meșteșugară. Bunica putea tricota atât un pulover elegant, cât și o rochie cu mâneci dantelate, cum nu găsești la săptămâna modei de la Londra. Carina nu reușise să tricoteze mai departe de șosete. Totuși, nu se dădea bătută, pentru că visa să-și îmbrace copilul în haine create cu propriile mâini. Carina dorea să devină cea mai bună mamă pentru micuțul care trăia sub inima ei, măcar pentru că nu avusese o astfel de mamă. În timp ce Carina, cu fruntea încruntată, se uita la botina neterminată, liniștea din casă s-a rupt brusc. Alexei Petrovici a început să tușească puternic, trezindu-se imediat din somn. Carina, lăsând deoparte munca, s-a grăbit spre soț. A atins fruntea lui cu palma rece, apoi s-a grăbit să-i aducă un pahar cu apă. "Iată, Alexei Petrovici, bea," a cerut tânăra femeie soțului. El a băut ascultător din pahar, deși umerii îi mai tremurau din cauza tusei. Carina a aranjat perna și a ținut paharul, ca să-l ajute. În cele din urmă, atacul a încetat, dar pieptul bătrânului doctor încă se ridica puternic în timp ce încerca să-și revină. "Te doare tare?" a întrebat Carina cu neliniște. "Să-ți aduc medicamente, pot să-ți fac o injecție." Soțul a dat din cap, încă incapabil să răspundă. S-a lăsat pe pernă și a închis obosit ploapele. Carina și-a strâns buzele în semn de nemulțumire, dând din cap. "Ești o persoană teribil de încăpățânată și capricioasă, ca un copil. Le spuneai mereu pacienților că nu trebuie să suporti durerea. Totuși, nu te ții de propriile recomandări." Pe buzele subțiri și uscate ale bătrânului a apărut un zâmbet, ca și cum i-ar fi plăcut că soția îl ceartă. "Dacă mă doare, înseamnă că sunt încă în viață," a spus el, abia auzindu-se, fără să-și deschidă ochii. Tot acest timp, Carina îi ținea mâna, mirându-se involuntar cum a ajuns să se usuce atât de repede. Și Alexei Petrovici se stingea în fața ei, prea repede, ca o lumânare care plânge ceară. Chiar și pielea lui devenise galben-albă, ceară, pe cap nu mai rămăsese niciun fir de păr întunecat, toate păreau acoperite cu cenușă. Fața înțeleptului și bunului om era brăzdată de riduri. Singurele lucruri neschimbate în imaginea doctorului Belikov erau ochii, de un albastru strălucitor și limpede. Aceștia nu cedaseră nici vârstei, nici bolii. Ei străluceau de fiecare dată când se uitau în fața tinerei sale soții însărcinate. Iată că și acum, ridicând ploapele, a găsit imediat privirea lui Carina,
care în lumina șemineului părea și mai palidă. Bărbatul s-a uitat fără voie la soția sa. Femeia avea trăsături fine, pielea curată și netedă de culoarea porțelanului, buzele nu aveau nevoie de ruj. Culoarea lor era asemănătoare cu trandafirii delicate. Părul ei negru și strălucitor, de culoarea cărbunelui, antracit, era desfăcut și răvășit, dar nici măcar asta nu o strica, ci o înfrumuseța. Ochii fetei erau, ca și ai soțului, albaștri și limpezi, ca cerul senin de vară. Carina avea 19 ani, dar alături de bătrân părea ca o fetiță foarte tânără, de parcă ar fi putut să ia un rucsac, să-și împletească fundițe și să plece la școală. Carișca, a șoptit soțul Sipla, revenind puțin în sine, am avut un vis minunat, sufletul meu. Degetele lui au tremurat slab, ca și cum ar fi vrut să-i strângă mâna soției, dar nu a reușit. Carina s-a așezat în genunchi în fața patului soțului, a luat mâna lui cu ambele mâini, încercând să o încălzească. Îmi vei povesti? El a dat din cap, iar pe buze i-a apărut un zâmbet fericit. Am visat că îngrijam un copil, o fetiță, o minune atât de minunată, a povestit bărbatul încet. Părul ei era scurt, dar des, negru ca aripa unei cordi, ca al tău, Cariș. Iar ochii erau verzi. Fetița mi-a zâmbit, nu a plâns, deși era micuță, iar visul a fost real. Încă mă amintesc greutatea și căldura ei în brațele mele. Și a fost ușor să o țin, de parcă puterea mi-ar fi revenit, iar apoi ai apărut tu în acest vis. Fetița ți-a întins mâinile, tu ai strâns-o la inimă, ai sărutat-o pe bucle, apoi ne-ați făcut cu mâna la revedere. Alexei Petrovici s-a oprit, continuând cu tristețe în voce. Mi se pare, Carino, că micuța a venit la mine ca să pot să te părăsesc cu o conștiință curată. Am văzut copilul tău, am putut să-l îmbrățișez. Acum nu mai este frică să plec. Inima Carinei s-a strâns. A zâmbit stângaci, ascunzând această neliniște superstițioasă. Nu-mi spune așa, Alexei Petrovici, a dat din cap. Și, în general, visul tău nu este prevestitor. Îți amintești ce au spus vecinele? Ele mi-au prezis deja că va fi băiat. Carina nu știa cu adevărat pe cine poartă sub inimă, un băiat sau o fetiță. Spitalul din sat, unde lucra Alexei Petrovici, nu avea cabinet de ecografie. Carina nu mergea în oraș la consultații cu obstetriceni. Grijile soțului și cunoștințele lui îi erau suficiente. Vecinele, văzând burta Belicov, netedă și ascuțită, ca un castravete, au declarat: veți avea un băiat, vei vedea. Nu am greșit niciodată. Alexei, auzind cuvintele soției, s-a încruntat. Va fi fetiță, a declarat el cu încredere. Simt cu inima. Dacă va fi fetiță, numește-o Maria. Mi se pare că în vis o numeam Mașa. Carina a simțit un nod în gât. L-a înghițit și a dat din cap, oferind o promisiune tăcută. Știa că Maria era numele soției lui Alexei Petrovici, prima, adevărata și unica lui dragoste. Bărbatul îi povestise Carinei despre Mașa lui, iar femeia invidiase cu bunătate un astfel de sentiment imens pe care doctorul reușise să-l păstreze până la sfârșitul zilelor sale. Bărbatul a tăcut, privindu-i fața Carinei, apoi și-a îndreptat privirea spre flăcările dansante din șemineu. Carina! A chemat din nou tânăra soție. Nu mi-ai povestit toată povestea ta. Poate că e timpul? Ușurează-ți sufletul. Dă-mi o șansă să te ajut. Nu există în lume o persoană care să mă ajute mai mult decât tine, Alexei Petrovici, a șoptit femeia cu convingere, punând mâna bătrânului pe frunte. El și-a lins buzele uscate, a dat din cap. Simt cum îți este greu. Cum sufletul tău se zbate. Povestește-mi, draga mea. Oricum, secretul îl voi lua cu mine în mormânt. Te rog, nu mai spune așa, a implorat Carina cu lacrimi în ochi. Nu vreau să pleci. Nu vreau să rămân singură. Te vei face bine. Auzi? Ești bună și crezi doar în lucruri bune, dar minuni se întâmplă rar. Sunt deja prea bătrân și, dacă sunt sincer, sunt foarte obosit și bolnav de mult timp. Dacă nu ai fi fost tu, aș fi plecat de mult la ceruri, a spus el cu încredere. Așa că acceptă realitatea, Carina. Ești puternică, te vei descurca. Pentru tine și pentru fetiță. Și nu te îngrijora, nu trebuie să te stresezi acum. Îmi spui asta ca soț sau ca doctor? A încercat Carina să glumească, deși sufletul ei era neliniștit. Ca un prieten, a răspuns bărbatul bâlând, privindu-i cu ochii limpezi fața soției. Și să știi, draga mea, plec ca un om fericit. Mult mai fericit decât atunci când nu te cunoșteam. Îți mulțumesc că ai apărut lângă mine.
Carina a tras brusc aer în piept, dar sufletul ei era neliniștit. Alexei Petrovici era bolnav de mult timp. Carina avea grijă de el, dar despărțirea nu era departe. Carina, ștergând o lacrimă, a privit în jurul sufrageriei. Parcă își aduna forțele în timp ce se uita în jur. Și iată că s-a uitat din nou la bărbat, dând din cap cu hotărâre. Îți voi povesti totul, Piotr Alexeevici, a promis ea. Bărbatul și-a închis ochii pentru a o asculta pe ea, lungul ei mărturisire, povestea unei femei mici, asemănătoare cu o poveste înfricoșătoare. Poveștile! Oamenii s-au obișnuit să numească povești, pline de magie. Povești în care binele învinge răul, când eroii găsesc dragostea adevărată și fac față celor mai dificile dificultăți și dușmani, fie că sunt vrăjitori, dragoni sau vrăjitoare. Multe fete ar dori să ajungă în poveste, de exemplu, în Cenușăreasa. Ideal ar fi să ajungă direct în partea finală, pentru a nu pierde timpul cu spălatul podelei și cu faptele surorilor vitrege. Nu! Cui trebuie asta? Mai bine să ajungă momentul în care apare zâna cea bună, fluturând bagheta magică, îmbrăcând-o pe eroină în rochia de bal și în pantofii de cristal, iar apoi, bam, și eroină deja se învârte în dans cu un prinț minunat. Surorile și mama vitregă își mușcă coatele în colț, observând fericirea noii regine. Carina nu visa la o astfel de soartă. Dar tocmai ea s-a trezit în povestea Cenușăreasa. A trăit într-un loc minunat, asemănător unui castel, dar a devenit fiica vitregă și sora vitregă, obiectul batjocurii și al ridiculizării. Era un dar. Odată cu apariția prințului în viața ei, nu a venit finalul fericit, ci doar au început dificultățile și grozăviile cu care se confrunta încă. Totuși, această poveste a început cu mult înainte, când Carinei abia îi împlinise 5 ani. În acea zi, soarele strălucea puternic, iar visul principal al oricărui copil care trăia într-un orfelinat s-a împlinit. La Carina au venit mama și tata. Când micul Carina l-a văzut pentru prima dată pe cuplul Coșelev, Diana și Denis, inima ei de copil a tremurat, s-a strâns, apoi a început să bată cu putere. Obrazul ei s-a înroșit, ochii au strălucit, nu credea în fericirea ei, pentru că își dorise de ziua ei de naștere exact asta, să aibă o familie iubitoare și iată-i aici. Cuplul, care îi zâmbea atât de deschis și prietenos, părea incredibil de bun și frumos. Carina își amintește că Diana s-a așezat pe vine pentru a fi la același nivel cu fetița. A întins mâinile, iar pe degetele ei subțiri și elegante au strălucit inelele. Femeia era îmbrăcată într-un costum alb imaculat, cu o coafură perfectă. Ei bine, Carina, vrei să devii fiica noastră? A întrebat ea. Carina a făcut câțiva pași înainte și a lăsat-o să o îmbrățișeze. Aroma pudrată a parfumului femeii a învăluit-o pe Carina, făcând-o să strănute. Adulții au râs. Diana s-a retras puțin pentru a privi fața fetiței. Să fii sănătoasă, soare, a spus femeia, mângâind cu bâlâândețe o șuviță de păr de pe fruntea fetiței. Diana i s-a părut Carinei aproape o prințesă din povestea pe care educatoarele le citeau. Ce nu a văzut Carina a fost că Diana s-a strâmbat când a văzut pe fusta ei perfectă o pată de vopsea. Carina se murdărise înainte de venirea oaspeților, deoarece desenase în camera de recreere. Nici ceilalți martori ai scenei nu au observat schimbarea de pe fața Dianei. Se minunau de faptul că o familie bogată a venit în orfelinatul lor pentru a adopta un copil. Ai avut foarte mult noroc, Carina, i-a spus mai târziu educatoarea Anna, grăbindu-se să strângă puținele lucruri ale fetiței într-o valiză. Vei deveni fiica unor oameni foarte bogați și influenți. Vei locui într-o vilă. Carina nu înțelegea prea bine despre ce vorbea educatoarea. Nu știa valoarea banilor. Cea mai mare bogăție pentru copiii din orfelinat, inclusiv pentru Carina, era dragostea și grija mamei, îmbrățișarea tatălui, o cină caldă în sânul familiei, somnul în propriul pat și sărutul părintesc de noapte bună. Exact asta dorea fetița drăguță. Ciudățile au început imediat ce Carina s-a așezat în salonul spațios al mașinii. Scaunele erau așezate unul față de celălalt. Carina a fost însoțită de toți educatoarele, iar directoarea orfelinatului se apleca în fața coșelevilor, întinzându-și buzele de la o ureche la alta. Carina a fost surprinsă de această metamorfoză, totuși directoarea era o femeie rea. Copiii se temeau de ea. Fetița nu știa că pe contul bancar al femeii apăruse o sumă considerabilă datorită noii sale familii. Călătorie plăcută! A dat din cap, ca un păpușă chineză. Doar educatoarea Anna s-a emoționat sincer, singura persoană apropiată de Carina. Ea își ștergea lacrimile și nu se uita deloc la cuplul de vază. Privirea tinerei femei era ațintită asupra feței Carinei. Fii fericită, draga mea, a șoptit ea la urechea fetiței,
îmbrățișând-o pe micuță la revedere. Diana zâmbea strălucitor educatoarelor, ajutând-o cu grijă pe Carina să urce în mașina minunată. Abia când ușa mașinii s-a închis și geamurile s-au ridicat, zâmbetul de pe fața Dianei s-a stins, de parcă cineva ar fi oprit întrerupătorul. S-a lăsat pe spătarul scaunului și-a frecat ploapele cu vârful degetelor. Înjurând, s-a uitat dezamăgită la degete, verificând dacă nu și-a șters machiajul. Femeia a scos o oglindă din geanta de marcă, examinându-și cu atenție reflexia. Carina nu-și lua ochii de la ea. În mintea curioasei fetițe se învârtea o mulțime de întrebări, dar se rușina să le pună. A fost luată prea brusc și neașteptat. Observând privirea copilului, Diana a strâmbat din nas și a închis oglinda. A încrucișat brațele pe piept și a început să-i examineze fața fetiței. Fata asta nu seamănă cu tine. Ea seamănă cu o maimuță, a spus ea cu dispreț. E sigur că e ea? Tonul autoritar al Dianei nu era deloc bâlând. Carina a rămas cu gura căscată de uimire. Ea stătea singură pe bancheta din spatea mașinii străine, care mirosea a curățenie și piele. Fetița își strângea la piept păpușa, un cadou de ziua ei de naștere de la educatoarea Anna. Părinții adoptivi stăteau în față, iar șoferul era ascuns de familie de un perete. Denis, care se ocupa cu niște documente, a ridicat privirea și a aruncat o privire fetiței. Aceasta părea neîngrijită. Tocmai trecuse printr-o boală și slăbise mult. Părul ei fusese tuns, ca și al celorlalți din orfelinat. Totuși, bărbatul a dat din cap. Sunt sigur de asta, a declarat el. Am angajat cel mai bun detectiv de la Klimov. Pentru banii pe care Klimov Igor mi-i-a cerut, acest Sherlock ar fi trebuit să nu găsească doar fiica mea nelegitimă, ci să afle și cine l-a ucis pe Kennedy. Diana a strâmbat din nas, aruncând o privire soțului. Spune-mi, de ce ai un aer atât de mulțumit? Poate ești fericit că ai făcut copii pe lângă? Ei bine, a răspuns Denis cu superioritate, dacă nu ar fi fost asta, ar fi trebuit să naști un donator pentru Anastasia. Nu-i așa? Buzele femeii s-au strâmbat. Carina asculta fiecare cuvânt, dar nu înțelegea nimic din discuția adulților. Diana a continuat să o fixeze cu privirea ei rece. Trebuie să scăpăm imediat de valiza cu lucrurile fetiței. O vom arunca pe drum, a declarat ea soțului. Nu vreau să aduc acasă vreo infecție din acest orfelinat. Să nu cumva Anastasia să ia ceva. Ai invitat doctorii? Totul este confidențial. Bărbatul a dat din cap din nou, asigurând-o pe soție că totul este sub control. A urmat o discuție plină de termeni ciudați pentru urechile copiilor. Plasmă, măduvă osoasă, transplant, anemie. Cuvintele erau neclare, dar o speriau pe Carina. S-a strâns mai tare la piept păpușa ei, apoi a privit pe fereastră. Copacii treceau rapid pe lângă ea, în timp ce mașina o ducea spre o nouă viață. În curând, discuțiile plictisitoare și neclare ale adulților, precum și întreaga călătorie, au adormit-o pe micuță. A închis ochii pentru o clipă, iar apoi, părea că, la doar o secundă după, a fost zguduită brutal de umăr. Hei, trezește-te! A auzit vocea nerăbdătoare a Dianei. Am ajuns! Fetița și-a frecat ochii cu pumnul, privindu-se confuz în jur. Era deja singură în salon, dar ușa rămăsese deschisă. Când Carina a ieșit din mașină, a rămas uimită. În fața ei se afla un adevărat palat. O clădire imensă cu o intrare frumoasă și cu scări albe de fiecare parte. Pe stradă se lăsa seara, iar feroneria casei strălucea cu o lumină portocalie. Familia Coșelev locuia într-un oraș de coastă, în cel mai bogat cartier, numit Pădurea Argintie. Un colț de rai elitist, separat de muritorii obișnuiți printr-o fâșie de pădure și un râu, era format din vile luxoase, deținute de familii bogate. Feroneria dormitoarelor proprietarilor casei dădea spre o grădină splendidă, îngrijită de o întreagă echipă de grădinari, iar de la etajul al doilea se vedea orizontul mării. Voi locui aici? A întrebat fetița cu o voce tremurândă. Părinții adoptivi s-au privit. Dintr-o dată, Diana s-a așezat în fața fetiței și i s-a adresat cu o față serioasă. Ascultă, Carina, a spus ea, încercând să-și recâștige puțin din bâlândețea vocii. Înțelegi cât de norocoasă ești că ai ajuns aici? Ca să rămâi parte din familie, trebuie să fii ascultătoare. Înțelegi? Dacă vei face ceea ce ți se spune, vei trăi ca o prințesă. Îți voi cumpăra jucării, rochii, tot ce vrei. Vei avea camera ta. Dar trebuie să fii o fetiță bună. Carina a dat din cap. Educatoarele mă lăudau mereu. Sunt ascultătoare? A încercat ea să o convingă pe mama adoptivă. Diana a zâmbit,
așa că era minunat. În curând vor veni doctorii. Ei trebuie să se asigure că ești un copil sănătos. Așa că mă bazez pe tine. Nu ne face probleme. Apoi vei putea să te întâlnești cu noua ta surioară, Anastasia. Voi avea o soră? A exclamat Carina, strălucind. Buzele Dianei au tremurat, dezvăluind dinții ei uniformii. Da, a dat din cap femeia, cu reluctanță. Carinei a fost puțin mai ușor și mai puțin înfricoșător. Nu se temea de doctori. Totuși, nu cu mult timp în urmă, fetița se întorsese din spital, iar faptul că în casă va fi un alt copil o bucura foarte mult. A început să se foiască, privindu-se cu nerăbdare în feroneria portocalie, sperând să vadă silueta surioarei. Ei bine, hai, a spus Diana, și a pășit prima spre intrarea în vilă. Carina a alergat după ea, tremurând de răcoarea serii, căci purta doar o rochie subțire. Voia să o ia pe femeie de mână, dar nu a îndrăznit, ci și-a aplecat privirea spre podea. Inima mică din pieptul copilului s-a oprit când a pășit pentru prima dată în holul vilei Coșelev. Nu se gândea că a devenit o pasăre într-o cușcă de aur, o pasăre căreia îi vor tăia aripile în curând. Coșeleva Diana simțea simultan furie și bucurie. Se spune că nu există rău fără bine. Cine ar fi putut crede că Endrișca și soțul ei vor deveni pentru ei o adevărată salvare? Existența Carinei a fost o surpriză pentru Diana. Nu, Coșeleva știa foarte bine că, în timp ce era însărcinată cu Anastasia, cu 6 ani în urmă, Denis a început o aventură pe lângă. În plus, bărbatul nu a mers departe. Ca amantă, soțul a ales menajera lor, Cristina, care nici măcar nu avea laptele uscat pe buze. Anichina Cristina a crescut într-o familie strictă și religioasă, alături de 2 frați și o soră. A venit în alt oraș, care se afla la mare, ca orice tânără visătoare, în căutarea unei vieți frumoase și a libertății de sub jugul părinților. A intrat la universitate, dar, în cele din urmă, s-a distrat atât de mult cu viața liberă, încât nu a reușit să facă față sarcinilor de studiu și a picat examenele. Ai povesti părinților despre exmatriculare nu a îndrăznit, s-a speriat și nici nu voia să se întoarcă în cuibul familial. De aceea, s-a angajat la o vilă a familiei Coșelev. Cristina suna familia și mințea despre viața lipsită de griji a unui student. Ea însă spera să revină la studii anul următor, dar mai întâi voia să strângă bani. Din fericire, Coșelevii plăteau bine. Planurile fetei s-au năruit, de îndată ce proprietarul vilei a observat-o. În acel moment, Denis Coșelev se plictisea, inclusiv ca bărbat. Soția sa, însărcinată și capricioasă, nu lăsa să doarmă în pat, temându-se pentru sănătatea fiicei. Analizele copilului erau îngrijorătoare, așa că femeia avea o grijă extremă față de sănătatea ei. Totuși, nici de la sine, Diana nu lăsa pe soțul ei, obligându-le să aibă grijă de ea. Denis a văzut-o pe Cristina din întâmplare. De obicei, el, oligarhul din a 5-a generație, nu observa personalul de serviciu, crezând că servitorii trebuie să fie ca niște fantome tăcute. L-a observat pe Cristina când ea făcea curățenie în biroul său. Fata era incredibil de frumoasă și inocentă. Denis a fost fermecat de la prima vedere, de încheieturile și gleznele subțiri, de fața palidă, care s-a colorat într-un roșu delicat de îndată ce i-a făcut un compliment, de ochii ei albaștri. Bărbatul a decis că o dorește foarte mult. Mai înainte, el își înșela soția, dar de obicei se limita la aventuri efemere. Totuși, cu Cristina nu se putea sătura. Romanul lor s-a prelungit. Probabil pentru că Cristina nu-l iubea și chiar se temea de el. Pentru Denis, fructul interzis era prea dulce. Aflând despre legătura soțului ei cu menajera, Diana s-a enervat la început. Fiind sub influența hormonilor, a intrat în camera servitorilor. Apucând-o pe tânăra brunetă de păr, stăpâna a început să-i strige. Cristina a plâns amar și a încercat să se apere ridicol. Nu am vrut, suspina ea, plângând. Jur că nu am vrut, am încercat să plec, doar că... Denis Victorovici, El m-a amenințat că... Ce spui? S-a enervat stăpâna casei, întrerupând-o pe servitoare. Ești nevastă, așa? Ai decis să-ți deschizi picioarele în fața unui bărbat bogat, iar când ai fost prinsă, ai pierdut curajul. Răzbunându-se pe menajeră, Diana, fiind o soție înțeleaptă, după standardele ei, nu a făcut o scenă soțului. I-a ordonat lui Denis să o alunge pe fată. Și ai grijă să nu cumva să deschidă gura, a declarat soția, nu avem nevoie să ne pătezi reputația. Denis a ascultat-o pe soție, mai ales că până atunci Cristina îi devenise plictisitoare. Era doar bucuros să scape de amantă, plătind o sumă considerabilă pentru tăcerea ei.
Bărbatul i-a spus Cristinei să-și strângă lucrurile și în aceeași seară a dus-o el însuși din vilă. Pe tot parcursul drumului, fata era palidă și păstra o tăcere îngrijorătoare. Bărbatul arunca din când în când priviri în direcția ei, observând trăsăturile fine ale feței și buzele de un roz pal. Simțea că ceva se coace în sufletul ei, se învârte pe limbă, dar nu se aștepta, Coșelev, la ce anume recunoaștere va da fosta lui iubită. Sunt însărcinată, a suspinat tânăra femeie, abia când mașina s-a oprit aproape de casa ei. Denis s-a încruntat. Ești o idiotă. Vrei să rămâi cu mine în felul acesta? Nu ai găsit o idee mai bună? A întrebat el nemulțumit. În torpedou sunt bani, Cristina, ia-i și pleacă. Nu mint, a clătinat din cap Cristina, strângând pumnii pe genunchi. Sunt însărcinată, am fost la doctor, termenul este deja de 2 luni. El s-a aplecat brusc înainte și a apucat fata de bărbie, strângând-o până la durere, obligând-o să ridice o privire speriată. Ascultă, drăguță, a șoptit el cu răutate, umplând-o cu miros de țigări, dacă crezi că poți să mă manipulezi în acest fel, te înșeli foarte tare. Nu-mi pasă dacă aștepți un copil sau nu, dar dacă vreodată te voi vedea pe tine sau pe odrasla ta la ușa casei mele, nu-ți va fi bine. Te voi băga la închisoare împreună cu toți rudele tale. M-ai auzit? Cristina a dat din cap speriată. De îndată ce Denis i-a dat drumul la față, ea a sărit din mașină, aproape că a căzut pe bordură, fereastra s-a coborât ușor, iar Denis a aruncat un plic gros, plin cu bani. A căzut la picioarele Cristinei, mașina, țipând din anvelope, a dispărut în zare. Fata a început în sfârșit să plângă. Nu mințea. Nu atunci când a încercat să ajungă la Diana și să-i explice că soțul ei a luat-o cu forța, iar apoi a început să o șantajeze, povestind despre legăturile sale și despre ce fotografii poate trimite familiei ei. Nu atunci când a recunoscut că este însărcinată. Acum nu știa ce să facă. La început, Achinina a dat cu piciorul în plic, dar apoi, urându-se, l-a ridicat de pe asfalt, înțelegând că banii îi vor fi de folos. În acel moment, Cristina închiriase o cameră. Părinților nu le-a spus despre nenorocirile ei, continuând să mintă fără milă. Totuși, oricât de greu i-ar fi fost, Cristina nu s-a hotărât să scape de copil. A venit iarna. Achinina își ascundea ușor burtica sub jachete voluminoase. Fata, economisind bani, s-a mutat într-un apartament comun. A învățat mult, sperând să revină la institut. Cristina a născut în decembrie. Când fetița a venit pe lume, Achinina a încercat să devină mamă pentru ea, dar nu a reușit. Copilul necesita multă energie și cunoștințe, pe care Cristina nu le avea. Și nu voia un copil de la Denis, nu dorea să fie mamă singură. Voia să devină din nou studentă, lipsită de griji și fericită, o fată care avea toată viața înainte. Cristina s-a luptat cu sine timp de 1 an. Sperase că va fi mai bine, dar a alunecat doar în depresie. Banii s-au terminat, la fel și puterile. Atunci a luat o decizie grea. Când copilului i-a împlinit 1 an, mama l-a dus la un orfelinat, despărțindu-se de el. După aceea, Achinina a părăsit orașul Umore, dorind să-și uite viața, care nu devenise niciodată un rai. Părea că această poveste trebuia să se încheie așa, căci firul fusese pierdut. Totuși, despre Cristina și cuvintele ei, Coșelevii și-au amintit după mulți ani. Când s-a născut Nastenca, părinții erau fericiți. Fotografii cu mama frumoasă și fetița ei nou-născută au apărut în reviste Glossy. Diana ținea un blog despre viața de societate și maternitate, fiind un exemplu de urmat pentru mulți. Totuși, medicii, care nu ofereau părinților prognoze înșelătoare de fericire, i-au șocat pe Coșelevii cu vestea. Fetița dumneavoastră are anemia plastică într-o formă rară, altfel spus, cancer de sânge. Diana a palidit, ca o pânză, strângându-și la piept copilul iubit. Diagnosticul le era cunoscut, o boală similară i-a răpit bunica. Totuși, atunci nu existau tratamente eficiente. Acum, însă, credea Diana, totul s-a schimbat. Dar putem să o ajutăm, nu-i așa? Întreba Diana cu neliniște. Înțelegeți că banii nu sunt o problemă. Putem să o ducem pe Nastenca în orice țară. Doar spuneți. Trebuie să facem o operație, așa numita transplantare de celule stem, a anunțat medicul după o pauză, plus chimioterapie. Vom vedea rezultatele. În cele din urmă, Nastenca a suportat 2 intervenții chirurgicale. După fiecare operație, fetița se simțea mai bine, se întorcea acasă, toată lumea era fericită, doar că boala nu dispărea complet, ci doar se retrăgea. În cele din urmă, medicii câștigau o nouă bătălie, dar nu războiul.
După ce analizele Nastei au devenit din nou proaste, medicul de familie a adus în discuție o nouă propunere. Avem o singură șansă să o salvăm pe Nastenka, le-a spus el părinților. Care? S-a aplecat Diana cu speranță. Medicul și-a frecat fruntea și a explicat că este necesar un transplant de celule stem de la un membru apropiat al familiei. Sunt sigur că atunci copilul se va recupera. Sunt pregătită, a dat din cap Diana hotărât. Și eu, a adăugat tatăl. Totuși, medicul a clătinat din cap cu tristețe. Problema este că un membru adult al familiei nu este potrivit pentru o astfel de operație. Avem nevoie de un alt donator, un frate sau o soră. Îmi propui să o nasc pe Nastenka un donator? A izbucnit Diana de absurditatea unei astfel de propuneri. Și fetița mea va aștepta? Medicul a ridicat din umeri. Așa se întâmplă. De fapt, nu este o raritate. A explicat el. Se nasc copii pentru a deveni donatori pentru frații sau surorile bolnave. Totuși, chiar și în acest caz, nu pot promite nimic. Uneori, această metodă este o panacee, dar în alte cazuri, copilul nu face față bolii. Nastenka poate avea nevoie nu doar de celule stem sau plasmă, ci și de un rinichi. Nu toți părinții sunt dispuși să riște viața unui copil sănătos pentru a salva unul bolnav. Diana, care nu intenționa să mai nască, l-a certat pe medic și a ieșit din cabinet. Când Denis a ajuns-o din urmă pe soție, părea distrat și gânditor. Observând starea soțului, Diana a oftat nemulțumită. La ce te gândești? Nu intenționezi să port un alt copil, să știi. Sau vrei să angajezi o mamă surogat? Denis a clătinat din cap și a privit cu vinovăție spre soție. Există ceva ce ne poate ajuta, a spus el. Când medicul a vorbit despre copii, mi-am amintit de Cristina. Diana s-a umplut de nemulțumire. Ce? Scuză-mă? Te gândești la menajera cu care ai dormit sub nasul meu? Te preocupă asta? Ascultă-mă! A întrerupt bărbatul pe soție. Când m-am despărțit de Cristina, ea a spus că este însărcinată. Mai târziu, am văzut-o cu burtica. Dacă cumva nu a mințit și a păstrat copilul, atunci avem o altă șansă. Nu-i așa? Desigur, ideea nu i-a plăcut Dianei. Totuși, când Nastenka s-a simțit mai rău, Coșeleva s-a răzgândit. Căci, după cum se știe, cel care se înneacă se agată de pai. Spre uimirea ambilor soți, cartea pe care au tras-o din întâmplare s-a dovedit a fi câștigătoare. Un detectiv privat angajat de familie a găsit-o mai întâi pe Cristina, care deja își trăia viața în orașul natal, apoi și fetița cu o soartă complicată. La acel moment, Carina urma să fie adoptată. Totuși, procesul de adopție a fost amânat când în orfelinat a început o epidemie. Fetița a ajuns la spital, așa că întâlnirea cu părinții potențiali nu a avut loc. În același timp, pe ușa orfelinatului au apărut coșelevii. Aruncau bani, emanau farmec și zâmbeau. Câteva mită, condimentate cu sos de caritate, și conducerea orfelinatului a decis să o dea pe Carina exact acestei familii nobile și generoase. Pentru jurnaliști și blogul personal, coșelevii aveau deja o poveste frumoasă despre cum Diana, asemenea lui Angelina Jolie, nu a putut trece pe lângă o fetiță orfană adorabilă. Inima de mamă a tremurat, iar frumoasa femeie a decis să o adopte pe fetiță. Ceea ce a rămas în afara cadrului și s-a ascuns cu grijă în spatele gardului alb al vilei lor, a fost consiliul medicilor invitați. De îndată ce Carina a pășit în noua casă, i s-au făcut analize, care au fost imediat trimise pentru tipizare, determinarea compatibilității pentru transplant. Răspunsul medicilor a venit instantaneu. Carina se potrivește perfect ca donator pentru Nastenka. Fetele au fost imediat trimise în sala de operație. Și din nou, vești bune pentru Coșelev. A fost efectuat cu succes transplantul de celule stem, prelevate de la sora donator. Nastenka a fost externată aproape sănătoasă. Diana era în culmea fericirii. Numai că nimeni nu a mulțumit-o pe Carina. Nici măcar sora, pe care i-au prezentat-o deja după operație. Carina și-a amintit perfect prima întâlnire cu surioara ei. S-a dovedit că ele și Nastenka sunt de aceeași vârstă. Diferența era de câteva luni, dar diferența de caractere era colosală. Imunitatea Nastei era slabă, așa că era extrem de capricioasă și foarte răsfățată. Diana o răsfăța, îndepărtându-i orice praf și îndeplinind orice capriciu. Când Nastenka s-a apropiat pentru prima dată de Carina, a observat imediat păpușa din mâinile noii sale surori. Nastenka avea o cameră separată pentru jucării, căci în camera ei nu încăpeau toate bogățiile, dar a înțeles imediat că jucăria pe care Carina o strângea cu grijă era prețioasă pentru ea. Dă-mi-o! Dă-mi păpușa!
A spus fetița în loc de salut și a întins mâna cu palma în sus. Carina nu era zgârcită, dar dintr-un motiv anume s-a speriat. Își amintea că, în afară de păpușă, nu mai avea nimic. Toate lucrurile, chiar și hainele și jucăriile, părinții le-au aruncat. Așa că Carina a strâns jucăria la piept, uitându-se la noua ei soră, observând neascultarea la care nu se aștepta. Fetița a făcut o moacă capricioasă, a lovit cu piciorul, încălțată cu o pantofă pe pământ, și a început să țipe mai tare. Mamă, nu-mi dă păpușa! Diana, distrăgându-se de la ecranul telefonului, a privit cu frustrare spre Carina. Dă-i surorii tale păpușa, a cerut ea. Buzele Carinei au început să tremure. Vederea fetiței speriate a enervat-o și mai mult pe Diana. Nu m-ai auzit? Dă-i surorii tale jucăria. Ai promis că vei fi o fetiță bună. Nu-i așa? De data aceasta, Diana a ascultat și a întins singura ei valoare rămasă, noii surori. Anastasia a zâmbit mulțumită, a apucat păpușa de păr și a început să o examineze. Dar ceea ce a văzut a dezamăgit-o pe fetiță. Păpușa nu vorbea, nu cânta, nici măcar nu se mișca. Și a aruncat jucăria pe podea. Deloc frumoasă! Ești și tu urâtă! A declarat fetița, pierzând interesul pentru noua soră la fel de repede ca și pentru jucărie. Carina a vrut să ridice păpușa, dar Diana i-a interzis să o atingă. Servitorii vor arunca această mizerie, a declarat ea cu dispreț. Vei avea alte jucării, normale. E timpul să te obișnuiești cu o viață diferită. Nu trebuie să ne faci de rușine. Acum ești parte din familie. Așa că soarta Carinei a luat o nouă întorsătură. A început să poarte numele tatălui ei biologic, care nu-i păsa de ea. Foarte repede, Carina a înțeles că în casa lor, Nastenca era cea care dicta. De mică, a învățat să-și învârtă părinții pe degete. Diana, care se temea mereu să nu-și piardă copilul, îi oferea fiicei tot ce avea, fără rest. Când operația Nastei a avut succes, legătura dintre mamă și fiică s-a întărit. Carina, pe de altă parte, creștea în umbra fericirii familiale. Apărea în fotografiile de grup, întotdeauna îmbrăcată frumos și, parcă, mulțumită, uneori chiar se așeza pe genunchii tatălui, dar acesta se străduia să scape cât mai repede de prezența fiicei, de îndată ce fotograful pleca. Carina s-a adaptat rapid. Ca toți copiii din orfelinate, știa să facă asta. Fetița a învățat să zâmbească la o simplă comandă. A suportat abuzurile surorii, încercând să nu-i contest voința, căci așa îi spunea mama. Carina a ascultat întotdeauna părinții adoptivi. Se temea că o vor returna în orfelinat. Fetiței îi se părea că a avea o familie, oricum ar fi fost ea, era mai bine decât să fie din nou singură în orfelinat. Singurul om care a devenit prieten pentru Carina în această vilă a fost Bona Gaiane. O compătimea pe Carina, așa că a înlocuit-o pe mama ei. Lipsită de bucuriile copilăriei, Carina a învățat mult. A crescut o fată bâlândă și drăguță, cu maniere impecabile și o minte flexibilă. Carina a învățat să cânte la pian, să călărească, să deseneze. Îi plăcea să petreacă timpul citind cărți sau în grajd, îngrijind caii. Acolo se ascundea de soră, căci Nastenca se strâmba de la mirosul neplăcut și nici măcar nu putea să atingă fânul. Cu timpul, dintr-un rață urâtă, Carina a început să se transforme într-o lebădă frumoasă. Fetița s-a înălțat, a obținut o siluetă elegantă, iar părul ei a crescut, iar privirea ei era naivă, fermecătoare și atingea inima atunci când Carina se uita la cineva. Numai în aceste metamorfoze a apărut o nouă problemă pentru Carina. Nastenca, care în copilărie era drăguță în plinătatea ei, a crescut într-o adevărată urăciune. Părul ei s-a subțiat, a început să semene cu o coadă de șoarece, ochii erau negri ca măslinele, iar pielea fetiței era ternă și proastă, iar aici nu a ajutat nici îngrijirea mamei. Diana o supraveghea pe fiica ei, protejând-o de căderi din copaci și nepermițându-i să iasă afară, nici la râu și nici măcar la mare. Carina, pe de altă parte, era lăsată pe mâna sorții, important era să rămână în viață și servitorii să aibă grijă de ea. Așa că fetița petrecea mult timp în aer liber, acumulând forță și sănătate, lăsând soarele și aerul curat să o facă fabulos de frumoasă. Ceea ce Diana nu știa era că, într-o zi, Carina a fost aproape să se înnece în râu. Fetița voia să ia o nuferă din apă și să-i o ofere Dianei. A crezut că mama va fi mai bâlândă cu ea dacă îi va aduce un dar atât de frumos. I s-a părut că râul era puțin adânc. Carina nu știa să înnoate, iar în acel moment, Bona Gâne, epuizată de căldură, adormise pe mal citind o carte. Carina a mers pe un trunchi de copac căzut, care era parțial scufundat în apă.
A alunecat pe coaja acestuia și a căzut în apă. Fetița, speriată de apa înghețată și de cât de adânc a ajuns sub apă, a înghițit imediat apă. Nu a putut nici măcar să strige. Carina s-a luptat cu natura, încercând să găsească fundul cu picioarele sau să se întoarcă la copac, dar totul a fost în zadar. Frica a învins totul, iar atunci a auzit un stropit lângă ea. Apoi, niște mâini străine au apucat-o de burtă și au tras-o în sus, spre aerul salvator. Cineva o ținea deasupra apei, lăsând-o să respire. Apoi, Carina a început să plângă. Ei bine, nu te teme, țărmul este foarte aproape. A auzit vocea unui băiat și, în sfârșit, a decis să-și deschidă ochii. În fața ei se afla un tânăr, cu puțin mai mare decât Carina, dar era cu 2 capete mai înalt decât fetița. Carina și-a amintit pentru totdeauna fața salvatorului ei, ochii lui verzi strălucitori, buclele de păr care, din cauza apei, s-au întunecat și s-au ondulat, genele arcuite, complet de fetiță, pe care tremurau picături de apă de râu. Când salvatorul a scos-o pe Carina din apă, Gaiane s-a trezit. A început să se plângă, certându-se pe sine pentru că a fost atât de aproape să-și piardă draga fetiță. Carina, de asemenea, a început să plângă, dar ea nu plângea din cauza groazei trăite. Dar să nu-i spui mamei, te rog, căci nu mă va mai lăsa să merg la râu. Nici așa nu am voie. În timp ce Gaiane și Carina plângeau, băiatul a dispărut. Mai târziu, Carina a început să meargă des la râu, sperând să-l mai vadă odată, dar acest lucru nu s-a întâmplat niciodată. Viața fetiței în vilă decurgea în ritmul ei. Interdicțiile și regulile deveneau din ce în ce mai multe. Pe lângă toate acestea, Diana îi interzicea fiicei adoptive chiar și să se uite la dulciuri, obligând-o să respecte o dietă strictă, pentru ca organele ei să nu sufere. În schimb, Nastenka avea voie la toate. De aceea, pielea fetiței era plină de coșuri. Totuși, Nastenka era drăguță, dacă nu ar fi fost caracterul ei, care strica totul. Fetița era la fel de răutăcioasă, capricioasă și certăreață. Întotdeauna începea să plângă dacă ceva nu-i plăcea sau dacă nu reușea să facă ceva. Dacă ele două desenau peisaje și profesorul o lăuda pe Carina, fetița se putea enerva și să-și arunce lucrarea, apoi să picteze și desenul surorii. În problemele ei, întotdeauna o învinovățea pe Carina. În special, zvonurile cunoscuților o afectau pe Nastenka, care dorea să rămână centrul universului și în afara vilei. Odată, a auzit discuțiile oaspeților la aniversarea tatălui. Ați văzut fetița adoptată a Coșelevilor? Carina, vorbeau doamnele de societate. Arată minunat, atât de elegantă, se ține drept, nu ca fiica ei biologică, nepoliticoasă și zgomotoasă, extrem de neîndemânatică la dans, de parcă ar fi venit ieri din sat. Privind la ele, nu pot spune imediat care dintre ele are mai mult sânge și noblete aristocratică, de care Coșelevii se mândreau. Ei bine, știți cum se spune despre aristocrați, că au avut în sânge amestecuri, așa că nu e de mirare că în familie apar cei pe care natura îi lasă deoparte, a chicotit cea mai tânără participantă la discuție. Doamnele au oftat dezaprobator la ea, spunând că nu se cuvine ca o doamnă să vorbească așa, dar abia și-au stăpânit zâmbetele sarcastice. Dianei nu i-au plăcut niciodată, așa că s-au bucurat, căci le plăcea. Nastenka atunci și-a strâns dinții atât de tare, încât a fost pe punctul de a-i sfărâma. Plângând, a sărit ca o săgeată la etaj, intrând în camera mamei, și a strigat: „De ce ați adoptat această proastă? Nu vă era de ajuns? Toată lumea o place, iar pe mine nu. Mi-ați stricat viața. Ți-am salvat viața”, au strigat ei. „Nu mai face isterii”, a cerut Diana. „Ascultă-mă cu atenție. Carina nu este nimeni pentru noi. Ea este doar un sac cu organe pentru tine. Auzi?” Nastenka, liniștindu-se, a dat din cap. Din păcate, în acel moment, cuvintele Dianei le-a auzit și o altă persoană. Carina a văzut că sora ei plânge și a vrut să o consoleze. Numai că s-a oprit la ușa camerei mamei după cuvintele răutăcioase, a ascultat, ținându-și respirația. Da, i s-a spus că pentru a deveni parte din familie, trebuie să-și ajute surioara. Totuși, i-au ascuns că aceasta nu era o acțiune unică, ci misiunea ei în această casă, plata pentru viața în vilă. „Dar eu mă simt bine.” „Să plece”, a cerut nerăbdătoare Nastenka. „Nu putem risca”, a murmurat mama, mângâind fetița pe părul ei rar și deschis la culoare. „Dacă ți se va întâmpla o recidivă sau va fi nevoie de un donator, sora ta trebuie să fie aproape.” Carina, temându-se chiar să facă o inspirație profundă, s-a retras încet. În acel moment, 2 cameriste,
încărcate cu lenjerie curată și coșuri cu produse de igienă personală, pe care trebuiau să le pună în camerele pentru oaspeți, mergeau pe coridor. Ele nu au observat fetița, dar ea le-a văzut. A avut loc un accident. Cameristele au început să râdă când au văzut-o pe Carina, dar, observându-i fața, s-au speriat. "Carino, de ce plângi?" a întrebat atunci Liza, lăsându-și munca și alergând spre fetiță. Pe lângă Bona Gheiane, toți angajații o iubeau pe fetiță. Cameristele și lucrătorii din bucătărie o compătimeau pe sărmana fetiță. Abia ce familia Coșele va pleca, lăsând-o pe Carina în casă, ei începeau să se învârtă în jurul micilor prințese sărmane, așa cum o numeau. Angajații conacului o așezau la masa lor din bucătărie. Acolo era întotdeauna cald și zgomotos, mirosea a mâncare, dar Carinei îi plăcea foarte mult. Mult mai mult decât mesele de familie în liniște, când trebuia să aibă grijă la alegerea furculiței și să-și țină spatele atât de drept încât fetița risca să nu-și ducă mâncarea la gură. De asemenea, bucătarul Vasile adesea, în secret, pentru a nu atrage mânia stăpânei, îi punea deoparte o prăjitură Carinei. O răsfăța pe fetiță, căreia i era interzis să mănânce dulciuri. Cameristele se jucau adesea cu Carina, citeau cărți împreună. Ele au devenit pentru ea surori mai mari decât zâmbăreața Anastasia. Iată că acum Liza și Olia au înconjurat-o pe fetiță. Ele nu au observat cum s-a deschis ușa dormitorului stăpânei, iar deasupra lor a apărut Diana. "Ce se întâmplă aici?" a murmurat femeia printre dinți. Carina, speriată, și-a tras capul în umeri și s-a aplecat instinctiv înainte, ascunzându-se în brațele Liza. Servitoarea a oftat, dar nu s-a retras, ci a strâns-o pe fetiță la piept. "No!" a început Liza, dar s-a stăpânit repede. "Am cerut ajutor de la o colegă, pur și simplu lenjeria e grea, așa că nu am reușit." Diana a hârșâit și a trecut mai departe, pentru a se întoarce la oaspeți. Anastasia a trecut și ea pe lângă, s-a oprit o clipă, privindu-și sora de sus în jos. "Aici îți este locul, printre servitoare," a șoptit ea. Timpul a trecut. Nu s-au observat recidive la Anastasia. Totuși, Carina a rămas furnizor de organe pentru sora ei. Când fetița a crescut, au început să nu-i mai ascundă lui Carina de ce a fost adoptată. Ea a crescut ca un set de piese de schimb pentru sora ei vitregă. Așa, pentru orice eventualitate. Dacă Anastasia ar fi avut nevoie de sânge, plasmă, măduvă osoasă sau chiar un rinichi, atunci Carina trebuia să se întindă imediat pe masa de operație. Poate că Carina ar fi fost chiar fericită să-și salveze sora, dacă s-ar fi simțit parte a familiei. Dar nu a devenit niciodată fiica Coșelevilor. Oamenii se raportau diferit la fetiță. Pentru Anastasia angajau profesori particulari pentru fiecare materie. Carina era trimisă la o școală privată pentru fete, care se afla în provincie, dar nu departe. La întrebările cunoscuților, Diana avea un răspuns pregătit. "Anastasia este încă slabă. Ea este ca o floare care necesită o îngrijire specială. Carinei îi lipsește disciplina. Totuși, oricât de mult am încercat să investim forțele noastre, ea rămâne un copil dintr-un adăpost. Înțelegi? E greu cu ea." Totuși, Anastasia, după ce a văzut seriale despre viața veselă a adolescenților la școală, a dorit și ea să meargă la școală. "Vreau o școală cu uniformă frumoasă," a cerut fetița, modernă și mixtă, să fie și băieți. Coșelevii nu aveau ce face. Dorința fiicei era lege, dar nu puteau să o transfere la școală doar pe Anastasia, se temeau de zvonuri. Atunci surorile au apărut la o gimnaziu privată și aici a avut loc colapsul. Carina răsuna obiectele ca un ciocănel de nuci. Anastasia, leneșă și lipsită de disciplină, fără interes și dorință de a învăța, a avut de suferit. Supărată, Anastasia a răspândit un zvon prin școală. Ea nu este fiica adoptivă a familiei, ci ceva de genul unei cameriste, a declarat fetița, ridicându-și nasul. Măgarii s-au întors imediat de la Carina, făcând-o paria. În plus, Anastasia fura caietele surorii vitrege, își prezenta lucrările ca fiind ale ei, îi lua desenele, îi strica lucrurile. Diana nu o certa deloc, ci doar îi spunea Carinei că trebuie să-i fie recunoscătoare surorii pentru tot și să fie răbdătoare cu copilul bolnav. Timpul a trecut. În clasele superioare ale gimnaziului, care colabora cu instituții de învățământ europene, elevilor capabili li s-a oferit o bursă. Carinei i s-a propus să plece în Germania. Aceasta era șansa ei de a scăpa de acasă. Fetița nu credea în fericirea ei. A zburat acasă, parcă pe aripi. Îngrijorată, Carina a alergat la părinții adoptivi, care stăteau în sufragerie, și le-a dat vestea. "Mi se oferă o bursă," i-a bucurat ea.
În ultimii 2 ani pot să învăț în Germania. În cameră a căzut o tăcere tensionată. Răspunsul mamei a șocat-o pe fetiță. Nu vei pleca nicăieri, a declarat ea sever. Dar dacă Anastasiei îi se va face rău? Te-ai gândit la asta? Eu ce? Trebuie să stau toată viața lângă ea? Nu s-a mai putut abține Carina, ca un cârje, ca o vestă salvatoare, în caz de furtună, care poate să nu se întâmple deloc. Tu ești vesta salvatoare, Carina, a întrerupt-o isteric mama, pentru tot ce e bun trebuie să plătești. Ți-am dăruit cea mai bună viață, așa că ai conștiință și fii recunoscătoare. Pentru ce? Carina a început să tremure. S-a strâns cu pumnii pentru că port haine scumpe, care nici măcar nu-mi plac și nu mi se potrivesc. Ca o păpușă, pe care o îmbracă după bunul plac, pentru a o arăta oaspeților. Pentru că mănânc mâncare scumpă, care trebuie să fie neapărat sănătoasă, pentru ca rinicii mei să rămână perfecți pentru Anastasia. Pentru că nu am dreptul la cuvânt sau alegere în această casă, trăiesc ca o umbră a Anastasiei și nu am dreptul să strălucesc mai tare. Nu mi-ați observat deloc în toți acești ani. Ați cumpărat tort pentru ziua mea de naștere doar pentru a mă fotografia zâmbind, iar apoi l-ați aruncat, ca să nu mă strice dulciurile. Nu mi-ați spus niciodată că mă iubiți. Femeia, ca un glonț, a sărit la fiica ei și i-a dat o palmă zdravănă. Nedreaptă, ființă arogantă, a șoptit ea, privindu-i fața speriatei fetițe. Crezi că ți-ar fi fost mai bine să mănânci supă de cartofi în adăpost? Sau cu mama ta biologică, care nu știa decât să-și deschidă picioarele în fața bărbaților bogați? Știu-ți locul, Carina. Atunci Carina a îndrăznit pentru prima dată să conteste părinții adoptivi. S-a uitat cu speranță la tatăl ei, care uneori se comporta cu căldură față de ea. Chiar dacă rar, dar razele de sentimente din sufletul lui Denis ieșeau de sub detașarea lui. Totuși, acum el a întors privirea, nevrând să intervină pentru fiica lui în fața soției. Carina s-a întors pe călcâie și a fugit în camera ei. Chiar și Gheiane, care a venit la ea în secret, aducând un cadou de la bucătar, un ecler frumos cu zmeură, nu a reușit să-i ridice moralul. Am fost atât de aproape de libertate, eram sigură că voi pleca, a șoptit fetița în pernă. Gheiane a oftat doar și a mângâiat pe părul întunecat al școlăriței, apoi a început să-i cânte încet o melodie de leagăn, care întotdeauna o liniștea pe fetiță când era mică. Gheiane cânta încet, în limba necunoscută Carinei, bona-i povestea că aceasta era limba țării ei, iar melodia i-o cânta mama ei biologică. Ascultând vocea Gheianei, Carina a adormit într-un somn neliniștit. Au trecut ani. Carina, după absolvirea cu brio a școlii, s-a înscris la facultatea de medicină veterinară. Diana insista asupra unei alte desfășurări a evenimentelor, dar Denis, în sfârșit, i-a permis fetiței să se înscrie așa cum dorea. Carina iube animalele, considerând că ele sunt cu mult mai bune decât oamenii. Anastasia s-a dovedit atât de proastă și leneșă încât nici banii coșelevilor nu au ajutat. Fata a fost plasată la institut prin intermediul unui rector cunoscut, datornic familiei. Totuși, mama a promis că Anastasia nu va trebui să muncească deloc, iar educația ei este doar pentru a bifa. În familia noastră sunt destui bani pentru a asigura chiar și urmașii tăi, iar sarcina ta este să te căsătorești bine și să te prezinți societății, nu să înveți să câștigi bani, a declarat Diana. Oricum, vei deveni singura noastră moștenitoare, așa că alege pe oricine, iar noi cu tata ne vom ocupa de tot. Diana nu avea nicio îndoială că pentru dreptul de a avea mâna și inima Anastasiei se va găsi o mulțime de pretendenți, căci fetița era foarte bogată, o partidă de invidiat. Coșelevii erau reprezentanții așa numitei generații de vechi bani vechi. Familia lor a moștenit bogăția strămoșilor, care, în timp, s-a crescut doar datorită afacerilor și investițiilor. Viitorul Carinei nu era atât de roz. Diana nu dorea ca fata să se căsătorească. Din cauza paranoiei ei, nu intenționa să o elibereze pe fiica adoptivă din cușcă. A venit o nouă vară. Anastasiei i-a împlinit 18 ani. Conacul Coșelevilor era plin de oaspeți. Servitorii, atât locali, cât și chelnerii invitați la banchet, se învârteau pe primul etaj și în grădină de la ora 4 dimineața. Diana dorea ca totul să fie perfect. Carina, desigur, a fost și ea invitată la sărbătoare. I s-a rezervat rolul obișnuit. Fata trebuia să tacă și să zâmbească oaspeților, să se îmbrace frumos, dar modest, pentru a nu răni sentimentele Anastasiei. Din păcate pentru Coșelehi, chiar și un sac de cartofi ar fi putut să o înfrumusețeze pe Carina, dar ei nu observau asta. Și iată că au sosit oaspeți eleganți. Toți s-au așezat în grădină, în curtea din spate a conacului.
Spațiul era decorat cu fântâni de șampanie, sculpturi de gheață, care, printr-un miracol, nu se topeau sub razele soarelui, iar muzica live răsuna. Carina iubea sărbătorile, așa că se bucura sincer pentru sora ei, care se bălăcea în atenția străinilor. A venit momentul când sărbătorita trebuia să țină un discurs pentru oaspeții care au onorat-o cu vizita. Carina știa că Anastasia se pregătea să cânte o melodie, dar, când a ieșit în fața publicului, tehnica a dat greș. Muzica a dispărut, microfonul a început să emită zgomote de moarte. Un băiat palid, care stătea la aparatură, tremura de emoție, realizând ce supărare l-așteaptă. Anastasia s-a pierdut. Palmele ei au transpirat, se ștergea din când în când de rochia ei. Oaspeții au început să murmure, așteptând spectacolul. Anastasia a palidit, apoi s-a înroșit. Părea că, la fel ca în copilărie, va izbucni în lacrimi. Carina nu putea privi această scenă. A alergat spre sora ei prin mulțime. Stând lângă ea, Carina a zâmbit strălucitor oaspeților și a început să cânte. Vocea ei era pură, cristalină și frumoasă. Anastasia a început să cânte și ea, încurajându-și sora. În curând, culoarea de pe fața ei a dispărut, umerii s-au relaxat, toți oaspeții au început să le cânte în cor. Să le susțină pe surori cu aplauze. Muzicieni s-au alăturat, prind ritmul și cântând melodia potrivită. Când melodia s-a terminat, oaspeții au aplaudat cu bucurie. Chiar și Denis, emoționat, s-a apropiat de fetițe și le-a îmbrățișat pe amândouă. În acel scurt moment, Carinei s-a părut că, măcar pentru o clipă, a devenit membra familiei și a făcut totul corect. Nu a luat în considerare că a încălcat regula principală a Dianei, să nu atragă atenția asupra ei. La ziua de naștere au venit oaspeți speciali, familia Klimov. Fiul lor, Miron, studia în străinătate pentru a deveni avocat, continuând tradiția familiei. Klimovii dețineau o rețea de firme de avocatură și birouri de detectivi particulari. Băiatul iubea ceea ce făcea și învăța cu sârguință. De asemenea, îi plăcea viața din străinătate. Totuși, în fiecare vară, ca o pasăre migratoare, se întorcea acasă pentru a-și vizita familia. La această sărbătoare a fost adus cu forța, smuls din compania prietenilor apropiați. El cunoștea bine familia Coșelevilor și o văzuse de câteva ori pe sărbătorită, dar nu avea sentimente calde pentru ei, care, când erau mai mici, se aruncau pe gâtul lui, chiar îl iritau. A doua fiică a familiei nu o văzuse, știa doar că fetița a fost găsită de tatăl său. A aflat acest secret întâmplător, ascunzându-se în biroul tatălui său. Băiatul, care avea atunci doar 6 ani, plănuia o năzbâtie. S-a ascuns în dulap, intenționând să sară pe tatăl său cu un strigăt prelung bu și să verifice dacă tatăl său va sări, așa cum se întâmpla în desenele animate. Numai că în birou a intrat nu doar Igor, ci și Denis Coșelev. Bărbatul era agitat și a început să-i explice avocatului situația. Trebuie să afli dacă am un copil. Când m-am despărțit de Cristina, am urmărit-o o vreme. Am văzut că era însărcinată. Ce s-a întâmplat mai departe, nu știu. Am nevoie de acest copil. Când clientul a ieșit, Miron a ieșit din dulap, pentru că picioarele i amorțiseră și îl durea. Tatăl său l-a certat, luându-le de umeri și miustrându-le sever. Nu trebuie să spui nimănui despre această conversație. E clar? Altfel, Coșelevii ne vor șterge de pe fața pământului. Ei sunt oameni prea puternici. Băiatul a dat din cap ascultător. Nu-l interesa deloc povestea lui Denis. A înțeles esența ei mult mai târziu, punând cap la cap piesele de puzzle. Apariția fetiței în conac, poveștile părinților, dar nu avea interes pentru bogați. Foarte curând, băiatul inteligent s-a mutat la bunica sa în Europa, obținând o bursă pentru studii. Apoi s-a înscris la institut, acolo s-a stabilit, departe de bârfele din cercurile înalte ale societății locale. Și iată-le din nou în mijlocul aristocraților, care nu-i plăceau deloc. Acum Miron, stând cu un alt pahar de șampanie, se ascundea în umbra unui copac din grădină și privea publicul îmbrăcat elegant. De mult timp își scosese cravata, care acum atârna din buzunar. În mintea tânărului se învârteau cuvintele suspecte ale tatălui, spuse înainte de plecare, când îl ajuta pe fiul său să-și lege la gât această funie. Trebuie să te prezinți din cea mai bună lumină. Vor fi oameni importanți. Mai mult, vom rămâne în conac toată weekendul, a declarat avocatul. De ce? S-a încruntat fiul. Se zvonește că Anastasiei se caută un soț, a clătinat bărbatul. Atunci Miron s-a simțit rău. A încercat să-și amintească fața Anastasiei, pe care o văzuse în copilărie. Fetița din amintirile lui semăna cu un pug,
Și era și zgomotoasă, ca un cățeluș rău. În cele din urmă, Miron, în timpul sărbătorii, a încercat să se ascundă de oaspeți și de gazdele casei. Stătea departe de toți când Anastasia a ieșit pe scenă, iar după ea a ieșit a doua fată. Miron a ridicat paharul la buze, dar a înghețat, fără să bea. Carina a început să cânte. Inima lui a tremurat. În burtica viitorului avocat, care credea în legi, nu în romantism, fluturii au sărit cu ironie. Sper că este din cauza șampaniei. A murmurat băiatul, încercând să-și calmeze propriul corp, care părea că a luat o razna. Degetele lui Miron au fost înțepate, de parcă visa să o ia pe fată de mână. Nu putea să-și abată privirea de la fața Carinei, care zâmbea bâlând oaspeților. Soarele de vară ilumina fața palidă, făcând-o pe fată să se strâmbe amuzant. De îndată ce melodia s-a încheiat, Miron a mers după Carina. Fata, rușinată de atenția oamenilor, s-a grăbit să se ascundă și să o lase pe sărbătorită în centrul evenimentelor. Miron s-a mirat când a realizat că bruneta a intrat în cortul servitorilor. S-a oprit la intrare, iar Carina, râzând, vorbea cu chelnerițele. A luat de pe un platou o cutie cu căpșuni și a mușcat cu plăcere dintr-o bucată. Doamne, cât de bun este! A murmurat ea, umplându-și gura cu desert. Miron s-a simțit prost, dar nu putea să nu se apropie de fată, simțind emoții, neputând să plece din cort. În momentul în care un alt chelner cu un platou a ieșit la lumină, băiatul s-a retras și a răsturnat paharul cu resturile de șampanie. Băutura spumantă i-a udat mâneca cămășii și degetele, făcându-le lipicioase. Naiba! A blestemat Klimov. Oh, hai să te ajut, s-a agitat chelnerul, căutând servetele. Nu, e în regulă, a încercat să vorbească mai încet Miron, realizând că acum va fi prins. Și, într-adevăr, din cort a apărut capul fetei. Văzând băiatul, ochii Cristinei s-au mărit, a încetat să mai mănânce, deși obrazul drept se umflase amuzant, plin de desert. Dulcișoara nu se refuza la bunătăți, știind că Diana este ocupată cu alte lucruri. Cei doi tineri s-au oprit, menținând o pauză în stilul inspectorului. Miron a gândit rapid ce să spună. În minte îi dădeau târcoale doar întrebări ridicole în stilul vechilor comedii de film, de exemplu, cum ajung la bibliotecă? Bruneta îl privea ciudat, de parcă aștepta ceva. Totuși, conversația nu a avut loc. Observând disperarea cavalerului, una dintre fetele venite la mirosul prăjiturilor a avut milă de tânăr, iar Albina a sacrificat-o și l-a înțepat pe băiat în mână, acoperită de șampanie dulce. Miron, în loc de salut, a scos un strigăt dureros naiba. A repetat băiatul, fluturând mâna, pe care o străpungea durerea. Observând Albina, bruneta a alergat spre el, lucrând rapid cu maxilarele pentru a nu vorbi cu gura plină. Te-a înțepat? Dă-mi voie să văd. A exclamat ea, luând mâna băiatului în a ei. A intrat în deget. Nu ai alergii? Miron, aflat atât de aproape de obiectul dorinței sale, și-a ținut respirația. Nu știa dacă este cald din cauza mâinilor fetei sau din cauza înțepăturii insectei. Nu, a murmurat el. Fata a dat din cap concentrată. Trebuie să îndepărtăm acul cu venin, a declarat ea, observând rana. Miron, așa cum se cuvine unui bărbat puternic, putea suporta orice, în afară de dentist și intervenții medicale. A încercat să-și retragă membrul. Nu, nu e nevoie. Totuși, fata s-a dovedit a fi încăpățânată și nu i-a dat mâna. Studiez medicina. Ai încredere în mine. Adevărat? Adevărat. Bruneta s-a bâlbâit, întorcând privirea, și a adăugat mai încet. De fapt, eu sunt viitor veterinar. Dar ce contează, mâini sau labe? Care e diferența? Miron a rămas perplex, apoi a râs. Băiatul a vrut să glumească, că până când fata nu se va decide să-l trimite la sterilizare, este gata să fie cobai în mâinile veterinarului. Totuși, și-a mușcat limba la timp, realizând că o astfel de glumă îndoielnică nu va avea efectul dorit asupra ei. Carina a abordat responsabil munca ei. A dus pacientul în cort, l-a așezat pe un scaun, a îndepărtat acul, apoi a aplicat pe rană o cârpă umezită cu vodcă, după care a trimis chelnerii. Apoi a găsit o găleată cu gheață și șampanie. Să sărbătorim că am supraviețuit, a sperat Miron. Nu. Vreau să aplic gheață, a respins asistenta. De fapt, albinele și viespile pot fi periculoase, așa că, dacă îți va fi mai rău, ar trebui să mergi la spital și să primești o injecție cu antitoxină. Mulțumesc! Acum sunt dator cu ceva, a zâmbit Miron, examinându-și degetul. Sincer, băiatul nu se temea deloc de rană.
Se bucura pur și simplu de compania fetei, care îi plăcea din ce în ce mai mult cu fiecare secundă. De fapt, Carina și-a dat deoparte o șuviță de păr de pe fruntea transpirată și i-a zâmbit deschis. De fapt, tocmai mi-am returnat propriul dator. Nu mă recunoști? Klimov a rămas perplex. Îmi pare rău, dar nu. Înseamnă că salvezi fetele prea des ca să le reții? A întrebat Carina jucăuș, ca un supererou. Ce înseamnă salvezi? Miron s-a simțit complet confuz, apoi a oftat. S-a uitat din nou la fața Carinei, privindu-i mai atent ochii de culoarea lacurilor. Băiatul și-a amintit de un incident din viața sa, care s-a întâmplat acum 10 ani, dacă nu mai mult. Atunci tatăl său l-a dus cu el în conacul Coșelevilor. Denis avea o problemă juridică, iar în timp ce bărbații se ocupau de asta, băiatul se plimba pe imensa proprietate. Nici nu și-a dat seama când a ieșit prin grădină și porțile din spate spre râu. Acesta strălucea ca un argint în razele soarelui. Ziua era călduroasă, iar băiatul se gândea dacă să se scufunde sau nu. Și atunci a auzit un țipăt plângăcios, de parcă o pisică cerea ajutor. Era tăcut și scurt, băiatul s-a gândit chiar că i s-a părut. Numai că, apropiindu-se de sunet, Miron a înghețat. A văzut cum capul unei fetițe dispare sub apă. Fără să se gândească o clipă, băiatul a sărit în apă. A scos fetița și a dat-o unei femei, se pare, mamei ei. El a plecat aproape imediat, încercând să-și explice tatălui său cum arăta. Își amintea bine de fetița salvată, dar acum abia o recunoștea. Atunci fetița era foarte mică și slabă, ciudată. Părul ei scurt îi acoperea capul, făcând-o să semene cu un băiețel, iar fata din fața lui era incredibil de frumoasă. Nu se poate, a exclamat Miron. Se referea la faptul că o astfel de metamorfosisă era imposibilă, dar Carina a zâmbit, gândind că el nu crede în întâlnirea lor. Te-am recunoscut imediat. După ochii verzi și genele, ca ale fetiței. Încrezătoare, s-a aplecat înainte, făcând inima băiatului să bată din nou. Miron și Carina au petrecut întreaga sărbătoare împreună. Tânărul nu putea să-și abată privirea de la fată, uimindu-se că ea este fetița adoptată. A realizat că ea nici măcar nu știe că Denis este tatăl ei biologic, dar nu a avut curajul să-i dezvăluie secretul. Klimov, în ciuda stării inițiale, a rămas cu bucurie în conac peste noapte. El a adormit abia dimineața, căci imaginea Carinei nu ieșea din minte, în urechi îi răsuna râsul ei cristalin, iar băiatul era fermecat. În ziua următoare, s-a dus imediat să o caute pe Carina. Amintindu-și că îi plac animalele, tânărul s-a îndreptat în direcția corectă, către grajduri. Fără să vrea, a devenit martorul unei scene îngrozitoare. Coșelevo, fiind o familie înstărită, se gândeau mereu cum să-și demonstreze bogăția și apartenența la aristocrație. De aceea, unul dintre tipurile de distracție din conacul lor era polo pe cai. Coșelevo nu aveau multe cai personali, dar îi aduceau cu ocazia sărbătorilor împreună cu călăreții. Iată că și acum, oaspeții așteptau un spectacol. Rămânea un singur detaliu. Vinovata sărbătorii trebuia să deschidă jocurile, stând în șa. Numai că Anastasia avea probleme cu asta. Animalele o urau. De aceea, a venit de dimineață la grajd și a cerut Carinei calul ei, pe nume Buton. Buton era crescut de Carina încă din copilărie. Îi pieptăna coama, o hrănea cu mere și zahăr și adesea vorbea cu ea din suflet. Buton era un animal foarte frumos și destul de ascultător, așa că Diana a fost de acord cu această idee. Numai că Buton nu era încântat de noua călăreață. Anastasia era zgomotoasă, groaie, nerăbdătoare. Striga la cal, speriindu-le, și încerca din când în când să lovească mai tare. Inima Carinei se umplea de sânge la această priveliște. Oprește-te! Doar o sperii! S-a rugat ea. Proastă bestie! Se înfuria Anastasia, care lovea calul cu picioarele pe laturi, dar Buton nu dorea să se miște din loc. Vei asculta de mine, altfel te voi trimite la tocăniță. Amenințările Buton le percepea cu o calmă budistă. Totuși, când călăreața, în furie, a lovit calul în cap, animalul s-a ridicat în două picioare, aproape că o arunca pe fata furioasă. Anastasia a strigat și abia a reușit să se mențină pe cal. Cristina a alergat, a liniștit animalul, permițând surorii să coboare. Atunci Anastasia, coborând de pe cal, în furie a apucat biciul pentru a pedepsi animalul. Carina, văzând asta, s-a aruncat în fața surorii pentru a proteja animalul, care devenise prietenul ei. Lovitura biciului, care era destinată calului, a lovit brațele goale ale fetei, care și-a acoperit fața la timp.
Carina a strigat de durere și frică. Calul, fie din cauza strigătului fetei, fie din cauza mișcării biciului, a nechezat din nou și s-a ridicat în două picioare. Se părea că mai era o secundă și grelele copite aveau să cadă peste cele două fete. În acel moment, Miron a sosit. A sărit înainte, tragându-le pe surori după el. Toți trei au căzut pe pământ. Loviturile copitelor au căzut pe picioarele băiatului. Buton s-a îndepărtat, mormăind nemulțumit. Anastasia, deschizând ochii, a văzut fața salvatorului. Fata a oftat, impresionată de fapta eroică și frumusețea băiatului. Numai că Miron se uita doar la Carina, ceea ce nu a scăpat privirii surorii mai mari. Ești bine?" a oftat el. Miron, în momentul în care copitele calului erau aproape de capul Carinei, a înțeles esențialul. Dragostea există și l-a lovit, străpungându-i inima cu o săgeată. Acum o durea neîncetat. Mâinile băiatului tremurau de frică, gândindu-se că Carina ar putea păți ceva. Ea a dat din cap, îngrijorată, privind la Buton. A uitat complet de rănile ei. Totuși, observând că calul este în regulă, fata a zâmbit bâlând. Se pare că sunt din nou datoare ție. Miron a zâmbit înapoi. Te deranjez? S-a enervat Anastasia. Miron a încercat imediat să se ridice, dar a făcut o grimasă de durere. Se părea că calul i-a rănit piciorul băiatului. Vestea despre cele întâmplate s-a răspândit repede prin conac. Pe Miron, ca pe un erou, l-au dus în dormitor și au început să aibă grijă de el. Au chemat doctorul, au pus o cameristă lângă el. Să-l lăsăm pe Miron în conac până se face bine. Totuși, este responsabilitatea noastră. Da, și el a salvat fiica noastră. Îi suntem recunoscători, a declarat atunci Diana părinților băiatului. Desigur, avocatul și soția lui au fost de acord. Ei deja își frecau mâinile, văzând cum Anastasia se uită la fiul lor. Nu puteau imagina un scenariu mai bun. Anastasia s-a lipit de rănit ca un ciulin. Spre marea supărare a lui Miron, pe Carina nu o lăsau să se apropie de el. Ai puțină conștiință, are nevoie de odihnă, nu de o mulțime de oaspeți, a declarat Diana. Mama ascultase deja entuziasmul fiicei sale în legătură cu Miron, așa că a decis să ia taurul de coarne. Logodnicul avocat o mulțumea. Era un tip de care familia lor avea nevoie. Și Climovi știau secretul lor, așa că a-i ține aproape era în avantajul lor. Carina a decis să nu se predea fără luptă. A început să-i transmită băiatului bilețele prin cameriste. Iar într-o zi, în timpul prânzului, când sora ei plecase, Carina a convins-o pe Elena să-i dea costumul ei. Îmbrăcată în uniforma cameristei, fata i-a adus oaspetelui micul dejun. Miron a rămas surprins, văzând-o pe Carina cu tava. Micul dejun este servit, domnule tânăr, a spus Carina glumind, făcând o reverență stângace. Miron a zâmbit. Fanteziile tânărului și ale cameristei nu fuseseră niciodată atât de aproape de realitate. Cum ai reușit să te gândești la asta? A exclamat băiatul. Fata a pus micul dejun pe noptieră. Am venit să-ți mulțumesc personal. Ești pentru mine ca un înger păzitor sau un cavaler, salvându-mi viața de 2 ori, a spus atunci Carina, iar obrazii ei s-au înroșit. Dar mai bine mă grăbesc, până nu mă prinde nimeni. Miron a apucat fata de mâini, nepermițându-i să scape. Ea a rămas surprinsă. Fața lui Klimov era de parcă și el era uimit de fapta sa. Numai că degetele nu le-a desfăcut, ci a tras-o pe fată spre el. Deci, cavaler, a șoptit el, uitându-se la buzele fetei. Se spune că atunci când cavalerii câștigă un turneu, primesc un premiu de la cea mai frumoasă fată, o batistă, o floare, un sărut. Adevărat? Să organizezi un concurs pentru cea mai frumoasă fată? A întrebat Carina în glumă, ascunzându-și emoția și faptul că inima îi bătea cu putere. Miron a dat din cap. Eu deja am găsit-o. S-a uitat în ochii ei albaștri. Aștepți o recompensă? A întrebat Carina. Dacă fata nu se opune. A șoptit el, șocat de ceea ce făcea și spunea. Nu era un romantic, nici nu se distingeau prin îndrăzneală. Totuși, nu putea să o lase pe Carina să plece. Simțea că a pierdut deja mult timp. Trebuia să fi rămas cu ea încă atunci, la râu. Carina, zâmbind, a dat din cap stângaci, acceptând regulile jocului, apoi s-a plecat spre tânăr. Miron, care avea deja experiență în astfel de relații, s-a simțit brusc ca un adolescent. S-a înroșit și a închis încet ochii, așteptând cu emoție atingerea buzelor fetei. S-a auzit foșnetul hainelor. În loc de degetele Carinei, în mâinile lui Miron s-a aflat o bucată de material.
A rămas uimit, deschizând ochii în momentul în care bruneta era deja la ușă. Recompensa! A spus ea cu ironie și a ieșit afară, ca o pasăre. S-a uitat în palme și a văzut batista fetei. Ea, ca fiica bogată, o purta mereu cu ea. Miron a râs și a strâns materialul la piept, simțindu-se ca un erou de roman. Nu se simțea înșelat, ci mai degrabă intrigat și absolut îndrăgostit. Când Miron s-a făcut bine, relația dintre Carina și tânăr nu s-a încheiat. Au început să se întâlnească în secret, deoarece Carina se temea de expunere și de faptul că Miron ar putea fi luat de la ea, așa cum i s-a luat tot ce i-a plăcut. Miron a devenit primul ei băiat apropiat, omul pe care l-a sărutat pentru prima dată, inima lui Klimov era în mâinile ei. Toamna, el a plecat la studii, așa că întâlnirile s-au transformat în corespondență și apeluri. Băiatul a revenit abia iarna, aflând vești ciudate. Te căsătorești, fiule, a declarat tatăl, mângâindu-se de satisfacție, cu fiica Coșelevo. Ea este îndrăgostită de tine. Ești un băiat bun, a spus bogatul, făcându-i capul să se învârtă. Miron nu a început să se certe și să se contrazică, ba chiar a fost de acord cu logodna. S-a dus obedient la recepția unde familiile au decis să anunțe logodna. Sărbătoarea de anul nou a avut loc în sala de recepție a conacului. Diana a fost prima care a vorbit, ridicând un pahar de șampanie mai sus. Vreau să anunț vestea bună. Fiica noastră și-a găsit jumătatea, așa că în curând, deja în această vară, vom uni 2 familii respectabile, a declarat Diana. Oaspeții au aplaudat aprobator. Miron știa că după aceste cuvinte trebuia să iasă în față și să-i ofere mâna și inima Anastasiei. Totuși, tânărul, îndepărtându-se de tată, s-a dus direct la cealaltă fiică. I-a întins mâna Carinei, care era uimită și palidă. Dacă trebuie să mă căsătoresc cu fiica Coșelevo, sper că tu vei fi soția mea, i-a spus el fetei. Ești de acord? Carina s-a speriat atât de tare încât a vrut să-și scoată mâna din mâna lui Miron. Da, ea deja îl iubea cu toată inima, dar se temea prea mult de furia Dianei. Totuși, Miron a pus a doua mână pe palma ei, ținând-o. Apoi a atins degetele fetei cu buzele, privindu-o cu speranță și bâlâândețe. Sunt de acord, a oftat Carina. Murmurul de neînțelegere a fost întrerupt de sunetul sticlei sparte și de strigătul Anastasiei, care a aruncat paharul pe podea, dar ceea ce s-a făcut nu putea fi întors. Familia a rămas în conac încă câteva zile. Nimeni nu știa că noaptea, Miron a petrecut-o în camera logodnicei sale, șoptindu-i cuvinte de dragoste și promisiuni de a deveni cel mai bun soț. El a devenit primul ei bărbat, dar și speranța că va scăpa din această cușcă. Când Miron se întorcea acasă cu părinții, tatăl său a strigat la el pe tot parcursul drumului, blestemându-le pentru moralitatea sa. Ai făcut de rușine familia noastră. Știi că fata nu va primi niciun ban. Crește ca o servitoare. Miron a tăcut. Totuși, tatăl se înfierbânta din ce în ce mai mult, nefiind atent la drum. Și iată că avocatul, care scuipa venin asupra propriului fiu, deja se îndrepta pe contrasens. O clipă, strigătul mamei lui Miron, sunetul sticlei sparte și o lovitură. Când fata a terminat de povestit, bătrânul s-a uitat la Carina cu îngrijorare. El nu a supraviețuit. Logodnicul tău? Carina a dat din cap. A supraviețuit. Numai că m-a uitat. Când Miron și-a revenit, nu și-a amintit de mine și de ultimii ani. Tot ce i s-a spus, a promis că se va căsători cu fiica Coșelevo. Desigur, i-au pus-o pe Anastasia, ea a jucat perfect rolul. Dar cum ai ajuns în această pustietate? A întrebat din nou bătrânul. Atunci ai făcut vâlvă printre localnici. Avem mulți superstițioși. Așa că, atunci când, în miez de noapte, într-o casă uitată de Dumnezeu, acoperită de mușchi și păianjeni, a apărut o fată și un cal, oamenii s-au speriat. Bătrânul spunea adevărul. Prima întâlnire a locuitorilor satului cu Carina i-a speriat. Fata era incredibil de frumoasă, palidă și complet udă. Bruneta se clătina greu pe drum, sprijinindu-se de marea ei căluță. Era ca o undină, scăpată din captivitatea lacului și primind o pereche de picioare. Calul alb, de asemenea ud, i-a speriat pe localnici și mai mult. Ei și-au amintit imediat legenda care le-a venit dintr-o îndepărtată Scoție, dar care le-a sădit frica în inimile lor. O sirenă mergea, iar din lacul Chelpie a adus cu ea. Povestea bătrânul bețiv, care a întâlnit-o pe Carina pe drum. Vă spun cu siguranță, Chelpie este un spirit acvatic care trăiește în râuri și lacuri. Ei urăsc oamenii. Se arată în forma unui calpăscând lângă apă, oferind călătorului spatele său, apoi îl trag în adâncuri. Desigur,
Localnicii au înțeles repede că Carina și calul ei nu erau spirite răzbunătoare, ci ființe complet materiale. Totuși, cum a apărut aici, nimeni nu știa. Acum Carina și-a strâns buzele, amintindu-și evenimentele care s-au întâmplat nu cu mult timp în urmă. Cameristele au auzit conversația dintre mama și Anastasia. Ele au decis că trebuie să scape de mine. Nu voiau să mă arate lui Miron, ca el să nu-și amintească nimic. Am înțeles că nu mai pot suporta. Fata și-a ridicat ochii, plini de lacrimi, către doctor. Știți ce voiau să facă cu Buton? Cu calul care aproape că a călcat-o pe Anastasia. Au decis să o eutanasieze, deși era o fetiță isteață. Înțelegeam că o soartă similară mă aștepta, dar nu voiau să scape complet de mine. Au decis să corupă doctorul, să deseneze un diagnostic înfricoșător și să mă trimită la o clinică pentru bolnavi mental. Acolo unde mă vor ține într-o închisoare sterilă, hrănindu-mă cu vitamine, mâncare sănătoasă. Speriată, am alergat la Gheiane. Ea m-a îmbrăcat în costumul unei servitoare, iar celelalte cameriste, bucătari, toți slujitorii, Fata a suspinat, amintindu-și de grija personalului care a devenit ca o familie pentru ea. Ei și-au strâns economiile pentru a mă salva. Gheiane m-a trimis în acest sat, promițând că aici nu mă vor căuta. Mi-a dat cheia de la vechiul ei apartament. Gheiane a locuit aici cu bunica ei când a plecat din țara ei. Era încă mică. M-am temut că satul este prea aproape, dar Gheiane m-a convins că a te ascunde la vedere va fi mai sigur, a povestit fata. Numai că nu am reușit să fug imediat. Intrarea principală era păzită. Atunci am decis să risc și în același timp să-mi salvez prietenul de la moarte. M-am strecurat în grajduri și am pregătit-o pe Buton pentru drum. Am mers prin pădure, de-a lungul râului. Când am ajuns aproape de locul dorit, în fața noastră s-a aflat un râu puțin adânc. A trebuit să trecem prin el. De aceea eram udă atunci, de aceea m-am îmbolnăvit. Și apoi v-am întâlnit. Acum bătrânul, luptându-se cu durerea, și-a amintit cum această fetiță a apărut în viața lui, cât de speriați erau ochii ei. Alexei Petrovici era medicul local și un lup solitar. Soția l-a părăsit acum 5 ani, iar familia s-a întors cu spatele cu mult înainte. Nu înțelegeau decizia tatălui de a renunța la o funcție solidă de medic șef într-o clinică din capitală. Asta pentru că Alexei era un specialist de excepție, dar brusc, pentru toți, a renunțat la bani și la viața urbană, plecând în provincie pentru a-i trata pe muncitorii săraci. Copiii lui aproape că l-au blestemat pentru asta, considerând că Alexei Petrovici a înnebunit. Cei care îl disprețuiau pe medic nu știau că bărbatul era mortal bolnav. Boala progresează. Nu voia să-și întâlnească apusul în agitația orașului, a decis să se întoarcă la natură și la o viață simplă. Maria l-a susținut. Legăturile cu copiii și nepoții s-au rupt de la sine. Carina l-a găsit întâmplător. Într-o seară întunecată, când se întorcea de la un prieten, fata zăcea pe drum, pentru că nu a putut ajunge la casa Gheianei. Avea febră, fața îi ardea, dar era conștientă. Aflând că străina este orfană și că nu are pe nimeni care să aibă grijă de ea, doctorul a dus-o acasă. El primea adesea oameni în afara zidurilor spitalului, chiar a rezervat o cameră separată pentru ei. Odihnește-te aici. Când te vei simți mai bine, te vei întoarce acasă. Nu accept obiecții sau dispute cu cei mai mari, așa că să știți, a propus bătrânul cu grijă, verificând tensiunea Carinei. Numai că fetița nu se simțea mai bine. Dimpotrivă, în fiecare dimineață fugea la toaletă, chinuită de greață. La simptomele ciudate s-au adăugat și altele. Carina dădea vina pe stres, nopțile nedormite și anemie. Numai că medicul înțelept și experimentat, privind-o pe fetiță cu un zâmbet șiret, a dat din cap. Nu cumva ești însărcinată, copilă? Carina s-a înroșit. A încercat să nege, dar în curând s-a făcut mică. Așa a aflat fata că așteaptă un copil de la Miron și ce a adus o singură noapte de dragoste. Timpul a trecut. Carina a continuat să locuiască în vechiul apartament al Gheianei, care era deja putred. A fost imediat îndrăgită de localnici pentru firea ei bâlândă și inima bună. Fata ajuta vecinii cu animalele, dacă erau furate. Mai târziu a început să-l ajute pe Alexei Petrovici și cu oamenii. Fata avea un dar pentru medicină. Buton a fost de asemenea util. Calul ajuta la transportul legumelor pentru localnici și la aratul pământului. Viața fetei părea să se îmbunătățească, dar burta ei creștea, iar viața în coliba putredă era grea. În curând, Alexei Petrovici, care ajunsese să o iubească pe fată ca pe propria fiică, a decis să facă un pas disperat și ultima faptă bună. Până atunci,
Bărbatul se slăbise mult și înțelegea că viața lui se apropie de sfârșit. Atunci l-a chemat pe Carina, a așezat-o în fotoliu și s-a uitat în ochii ei. Carino, eu deja mor, cred că vezi și știi tot. Nu pot să te las singură. Văd că ai fugit de o mare durere în pustietatea noastră, așa că îți propun să încheiem o căsătorie fictivă. Atunci tot ce am va ajunge soției, adică ție, prin drept. Dar ce se va întâmpla cu copiii și nepoții dumneavoastră? A exclamat Carina. Le-am dat totul până la ultima picătură, a dat din cap bătrânul, am cumpărat apartamente, i-am trimis la studii. În răspuns, nu am auzit cuvinte de mulțumire, ci doar cereri de a mai da încă. De când trăiesc aici, ei nu au apărut niciodată, nici măcar nu au venit la înmormântarea Mariei, așa că voi face un testament special, pe care îl va citi notarul, prietenul meu din oraș. Dar nu te teme, nu te voi răni. Desigur, Carina a fost rușinată de o astfel de întorsătură, dar în curând a fost de acord. Doctorul a insistat că așa va fi corect. Va primi un nou nume de familie, o nouă viață, nimeni nu o va putea răni acum. Carina se temea cu adevărat că o vor găsi. Părinții ei o găsiseră chiar și în orfelinat, ce să mai vorbim despre satul care nu era departe. Așa a devenit Carina Belicova. Desigur, la început, oamenii s-au plâns, spunând că cum așa? Bătrânul cu o fetiță, și încă și însărcinată. Totuși, recunoștința localnicilor față de bunul lor doctor era prea mare. Atât de mulți copii a pus pe picioare și atât de multe răni a cusut cu mâinile lui. Așa că nimeni nu a îndrăznit să o judece pe Carina în față. Toți au acceptat-o ca pe soția doctorului. Alexei Petrovici, deși era soțul ei legal, se comporta cu fata ca un tată bun și iubitor. O proteja, având grijă de ea până la sfârșit. În noaptea aceea, după povestea epuizantă, Carina a adormit abia dimineața. A adormit chiar în fotoliu, iar când s-a trezit, a văzut că canapeaua era goală. Soțul ei o acoperise cu o pătură. A început să se uite în jur, somnoroasă, și a văzut că doctorul stătea la masă. Carina a oftat de bucurie. Nu cumva te simți mai bine? Doctorul s-a mișcat și a acoperit cu mâna hârtiile scrise și s-a întors spre soția sa. Da, acum a decis să se ocupe de documente la spital. A simțit puterea. În acea zi, Carina a zburdat prin casă, iar apoi a decis să-i pregătească soțului o masă minunată. A crezut pentru o clipă că doctorul se va face bine, dar deja după o săptămână, el a murit. Să se despartă de doctor, a venit toată satul. Carina era copăleșită de durere, totuși nimeni din familia lui nu a apărut. A trecut o lună, iar la casa doctorului au sosit 2 mașini străine. Din ele au ieșit bărbați și femei, vorbind vesel. Wow! Dar bătrânul nu avea o colibă, ci și-a construit o adevărată casă, a declarat unul dintre oaspeți. Dar cine are cheile? Trebuie să spargem, s-a încruntat fata, făcând bule cu gamă de mestecat. Dar nu, au spus că notarul va fi aici împreună cu testamentul, a răspuns ruda ei. Indiferent de ce va conține testamentul, să fie clar, apartamentul de la mare, pe care bunicul îl închiria, este al meu. Țineți buzunarul mai larg, a răspuns fata cu dispreț. Schimbând glume, mulțimea s-a îndreptat spre intrare. Au fost uimiți, au rămas nemișcați în curte, când ușa casei s-a deschis. Pe prag a ieșit o fată foarte tânără cu un burtă mare. Ați venit totuși. Ați întârziat. Înmormântarea a avut loc acum o lună, a spus Carina, abia reținându-și supărarea față de acești oameni care nu apreciaseră o persoană atât de minunată. Cine ești tu de fapt? A murmurat un tânăr. Sunt văduva, soția defunctului, a spus Carina cu tărie. Era pregătită pentru această conversație și pentru răutatea oaspeților. Așa s-a întâmplat. La început, nepoții uimiți au intrat după ea în sufragerie. Notarul i-a întâmpinat cu extrase din testament. Dacă cineva dintre copii sau nepoți va onora cu prezența în mormântarea mea, atunci le voi dărui o parte din moștenire, pe care soția mea Carina va fi de acord să o cedeze, era scris cu mâna bătrânului înainte de moarte. Dacă nimeni nu va veni, atunci totul revine doar soției mele și copilului ei. S-a ridicat un scandal, nepoții lui Alexei, iar aceștia erau ei, o acuzau pe fată de toate păcatele. Te vom da în judecată, clar? A declarat cel mai zgomotos. Tu l-ai păcălit pe bătrân, te-ai căsătorit cu el intenționat, e clar, probabil că tu l-ai și omorât. Bunicul vostru a fost bolnav mult timp. Dacă ați fi găsit timp să-l vizitați, ați fi fost la curent, a răspuns Carina. Notarul s-a pus de partea fetei. Decedatul știa că pot apărea întrebări și amenințări cu procesul,
a declarat el cu seriozitate. El mi-a ordonat să găsesc un avocat pentru Belicova Karina. Apropo, el va fi aici în curând. Ca într-un film bun, s-a auzit o bătaie în ușă. Apoi s-a deschis. Înăuntru a intrat avocatul invitat de bătrân. Karina a oftat și a palidit. Miron s-a uitat în jur. Încă nu înțelegea de ce clientul insista asupra participării lui personale într-o chestiune legată de un testament. Bună ziua! Îmi pare rău pentru întârziere, a trebuit să caut drumul până la voi. A început avocatul și atunci a dat peste fața Karinei. S-a oprit, sprâncenele i s-au mișcat, inima i s-a strâns. Fata i era complet necunoscută, atunci de ce s-a simțit atât de neliniștit? În timp ce avocatul asculta detaliile cazului, el continua să se uite la Karina, care era înghețată. Aceasta nu își ridica ploapele, temându-se să se uite la bărbat. Mai târziu, când nepoții defunctului au încetat să strige și au realizat că bunicul i-a păcălit, Karina s-a scuzat și a ieșit în curte. A mers acolo unde se simțea mai liniștită, în grajd. Fata nu știa că după ea a mers Alexandru, acel nepoțel care dorea un apartament la mare. Karina nici nu știa că Alexei Petrovici era atât de bogat. Alexandru a închis ușa grajdului în urma lor, speriind-o pe Karina și pe puțica. Imediat a prins fata de perete. Ascultă, drăguță, ești cu un bagaj, dar oare nu putem ajunge la o înțelegere? A întrebat el, aplecându-se spre ea. Te voi face mai fericit decât bătrânul. Ce zici? Karina era îngrozită de o astfel de nesimțire. A încercat să-l împingă pe nepoțelul exploziv, dar el doar i-a strâns dureros mâinile. Lasă-mă! A strigat fata. Puțica, dorind să-și protejeze stăpâna, s-a ridicat pe picioare. Alexandru s-a retras speriat, punându-se sub Karina, care era însărcinată. Karina a reușit doar să închidă ochii când a simțit că este strânsă și împinsă. A simțit aroma familiară a apei de colonie a fostului logodnic, care a făcut-o să plângă. Karina a deschis ochii și l-a văzut pe Miron cu o față speriată. Era șocat, dar nu de fapta sa, ci de faptul că imaginea femeii și a calului, care ridicase copitele, l-a făcut să-și amintească ceva important. Karina, a oftat el. Karina, ești tu? Fata nu a apucat să răspundă. A simțit o durere puternică în partea de jos a abdomenului, iar apoi a realizat că își pierde cunoștința. Ultimul lucru pe care l-a făcut a fost să se prindă de mâinile lui Miron. S-a trezit Karina în spital. Medicii au efectuat o naștere de urgență pentru a salva mama și copilul. Stresul și emoțiile și-au pus amprenta asupra stării Karinei. Ce este cu copilul? A întrebat ea imediat, abia revenind în simțiri. Totul este în regulă. Ați născut o fiică sănătoasă, a asigurat-o medicul. Dar acum este sub observația medicilor. Nu vă faceți griji, tatăl ei a pus pe toată lumea pe jar și nu ne dă pace. Tată, s-a mirat Karina și mai mult. Atunci în salon a fost lăsat Miron blednic cu vânătăi sub ochi. S-a aruncat spre Karina, luând-o de mână. Nu spune nimic, a șoptit el. Eu știu deja tot. Acum totul va fi bine. Te voi proteja. Dar de unde știi tot? A exclamat Karina. Tânărul a zâmbit. Notarul mi-a transmis o scrisoare de la soțul tău. Mi-a descris tot ce ai trăit și mi-a cerut să-ți cer iertare pentru că ți-am divulgat secretul. Pe obrașele Karinei au apărut lacrimi. Chiar și dincolo de moarte, bunul doctor i-a întins o mână de ajutor. Karina a aflat că bătrânul a căutat special un avocat, de parcă ar fi văzut cum se va desfășura situația în viitor. Miron i-a spus că nu s-a căsătorit cu Anastasia, nu a reușit să se schimbe. În ciuda poveștilor că se pregătea de nuntă, mirele nu simțea nimic pentru mireasă. Karina și Miron s-au căsătorit și au început să-și crească fiica, iar mai târziu și un fiu. Gaiena a devenit parte din familia lor și bona copiilor lor. Mai târziu, detectivii din compania lui Miron i-au găsit mama biologică. Cristina plângea, cerea iertare și era fericită să-și vadă fiica. Karina a iertat-o și s-a întâlnit cu fratele și sora ei. Spre deosebire de Anastasia, ei au iubit-o. Ce s-a întâmplat cu familia Coșeleva, Karina nu știa. Acum soțul ei o proteja, așa că Karina nu mai avea frică. Era fericită. S-a împlinit dorința cea mai ascunsă a unei fetițe, pe care o făcuse la 5 ani. Avea o familie adevărată, care o iubea.